Fraților, trăivar Dumnezeu, de n-am dat un polish respectos, tradițional. Mi-am luat șalopeta pe mine de polish, l-am protejat și pe vărul, să nu avem discuții, am pus gard aici. Vedeți că el face un Audi șmecheros. Mi-am dat și la ăsta un polish nenorocit. Eu zic că a ieșit, șeful e mulțumit, clientul nu prea. Apoi acum, pe toate, nu poți să le iei. Mai trebuie să mă duc să dau un jet pe mașină, că așa se face. Vedeți, am și pus bandă, cum mi-a zis, fără discuții. Bandă peste tot. 5 euro banda, dar hai, treacă de la mine pentru voi. Farurile chizdă. Ca uite cum a ieșit. Îs piele de bebeluș. Na. Să nu vă aud. Hai, v-am pupat, ceau. Am uitat să vă spun că o să pun și două poze cu înainte și după, before and after.